Și totuși mai la un episod din Fun Run. A, da. Dacă vreți să vă joc, mă puteți să duc ca prieten foarte ușor în engleză. Pur și simplu aici, acum ce facem? Și avem lipin. Eu, de exemplu, vreau să-l adaug pe Luțai. Intră aici. Bag aici Luțai. Care tot vă ziceam. Not well fun. Atunci la Luțai. Vine. Așa. Adăugat. Și dacă te uiți la acest videoclip, fiindcă știu că tu ești un coleg, dar să accept că aici am dat-o. Să vedem, mă cheamă N-E-E-D Forță. Eu sunt iepuraș. M-am speriat, bun, nu am conexiune la net. Mă gândeam, bă, ce crec? Că eu am ăsta care are să nu mai am. Bă! Cam. Ce, bă? Are you serious? Deci nu folosesc de calculator, mă? Come on. Fuck yourself. Acum. Come on. De ce? You have place in Lonsley. Anyway. Pe ce pe Fun Tobodo. Come. Du-te, purașule! Cam, nu! Brain! Aia să mă mor ca prost. Nu, come on! Ce, bă? Tu glumești cu mine. Bă, dar merge la grip! Merge! Nu! Du-te! Cacat! Hihi, bitch! Scutulescu! Oh, yeah! Ăsta n-a tras la mine. Cam. Dacă pica acolo ea. Bitch! Am terminat pe teren! What? Cum pe pat? E pe 3! What? Come on. X. Bă, îți face tutorial. Ia. Tutorial. Panorama. Toc.
Agil mă învață. Ce face? Baby! You got big cousins. Cam. Deci asta e normal race. Curță la. Cam. Pepa, come on. Pe play. Nu pot să cred. Eu uze. Wolf. Adică te cață după... cum se face. Ui! 7 minute, bă! Apar nu ce face balonul ăsta. Te învață că te sari, că dubiosul. Bă. Ui, am câștigat. Race 2. Tipul ăla cu aia e prea pro. Bitch! Vorbă. Wow. Bun, perfect. Rachetă. Mort. Da se... la finish. Muri la finish. Perfect. Hai că muri. Da. Nu perfect. Good. Uite, scol. Let's put it. Check out stuff. Aici ne arată că putem. Bine, n-am vrea nimeni să-și pună ochelari. Sau mie îmi place, nu eu sunt sigur. Așa că hai să mai facem o cursuliță. O cursuliță cu cursuriță.
Come on! Come on! M-a teleportat! Și-a tot arăchit! Nu! Mădă! Tacă! Tipul ăsta nu moare! Mai e și lag! Are you seriously? Și ai filmat și 11 minute, vedeți-mă ce voi noi! Ui! Rampă! Dar să nu fiu prost, să filmez 5! Ca de obicei! Bă, de ce nu m-a aruncat? Bă, și-o trebuia să mai ungi! Am ce greu-i foc! Come on! Mergi, mă, dă ce-n căcat! Quick play, mai meciul ăsta și gata. Sau încă unul. Dar nu, pe deja 12. Să venim cam 14. Deci după aia trebuie să facem saltul repede, să mai aduceți minte. Patanior. Bă, dar merge lăguit! Fuck you! Și când nu filmezi, merge de zici că... Hai, să te mergi repede cu asta. Nu, 12. Aproape 13. 5. Shit. Fuck! De ce? Cam fucking an ăsta, de ce primești o rachetă? Mă bugumiști. Deci, cam atât a fost și cu acest episod, îmi bag ciorul. Cam atât a fost și cu acest episod, iar noi ne vedem data viitoare. Pa! Hai, mă! Data viitoare, pa!